Salutare tuturor! Și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne va da câte 5 obiecte scrise invers și noi trebuie să le ghicim. Să trecem la treabă. Deci vom avea 30 de secunde timp la dispoziție să ghicim cuvântul. Hai să facem 2, 3 și să vedem. 1, 2, 3 și... Ha. Azi doi eu. Ce? Azi o eu. Azi doi eu. Azi doi eu. Azi o eu. Timpul. Stați din nou. Stați așa. La drumul. Azi o eu. Am dat drumul. O zo ia. Azi doi eu. Hai, da drumul? Hai, am dat drumul. Cum e? Gândește. Azi o eu. O eu. Azi o eu. Hai, să ducem. Vezi? Doamne, ferește. De oză. De oză? Da. Ghetul purre. Bine, trebuia să mai dau 10 secunde, că nu știu eu, dar... Hai, să hai că dau de drum. Așa, primul. X-ip. X. Fix. Da. Asta și greu. 2 secunde. Hai. Hai, gata? Da. Nuax. Noax. Câsă, nu câsă. Nuax, câsă. Casă. Nu. Cu X la urmă. Câsă. Nu câsă. N-U-A-C-S. Hai că mai ai. Gata? Noaxă și axă. Scaun. Oh, mi-e fier dacă te răsca urmă de ani de asmatic. E așa e. Hai. E dat? Hai. D. Hai. D. D. Notrac. N-O-T-R-A. Carton? Da. Bun, lasă. Hai. Gata? D. Urib. O-R-I-B. U-O-R-I-B. Bogăni alpan. U-O-R-I-B. Da, da, da. B-U-O-R. Orib. Da. Orib era U-O-R-I-B. U-O-R-I-B. B. I. Din nou? Da. Uite. E cadrat. L-am... O secundă. Hai. Stai că nu se... Stai. Hai. Ăxam. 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 Fără X. Fără X. Da. Secunde. Vreau să vii să faci. Stai. Cât se? Ți-am dat? Ți-am dat. Cât convins am dat? 3. 3. Așa. Mai am 2. Hai. Stai leacă. Hai. Nu zici că. Hai, zi. Stai. A-E-D-R-E-P. A, E, D, R, E, P. Repet. Deci A, E, D, R-E-P. A, E, D, R, E, P. A-E-D. R, E, P. Ercă? Nu. Mai 2 secunde. Ce ai? Mergea. Oh,
pierdeau aici. Deci ai închis cu toți, nu? Da. Bă, dar și închis telefonul. Ha? 20 minute. Hai, 2, 3, să. Hai zi. Este sos. Este sos, da? Hã? Este sos? Da. E, S, O, S, S, O, S, E, T. Da. Sete. Da. Ah, Bă, dar le-am dat o floare să... acolo scris sos. Nu uitați de like și subscribe acolo. Hai, discă. Mufrap. Să le un cuvânt. Mufrap. Musfrat. Da. Pantaloni? Mufrap. Hai. Nu e chiar așa. Nu! Nu e. Nu știu. Parfum era. Da, ce ușor era. Și așa ultimul cuvânt la mine. Îi... Stai, dau drumul? De... Alcit. Alcit. Ts. N-am ce spun. Alcit. Carci. Alcâit. Aoleu. Sticlă. Aoleu. Hai, zi. Acesta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut. Îmi cer scuze că nu a fost așa de lung sau distractiv, dar n-am avut timp toată ziua, așa că am filmat pe seară cât am putut. Ne vedem la următorul episod. Pa, pa!